Moartea subită a cântărețului George Michael a cutremurat o lume întreagă. Iubitul cântărețului a scris un mesaj cutremurător pe Twitter, unde a explicat cum l-a găsit pe George Michael în dimineața zilei de Crăciun. El a lăsat să se înțeleagă că artistul a murit în somn. Vă avertizez, urmează detalii care vă pot afecta emoțional. George Michael a lăsat în urma lui o lume întreagă cu inima frântă. Cel mai afectat de dispariția cântărețului este însă iubitul lui, hairstylistul Fadi Fawaz, care a anunțat că artistul a murit în somn. Acesta a scris pe o rețea de socializare un mesaj cutremurător, prin care a povestit cum și-a găsit partenerul mort în dimineața zilei de Crăciun. Este un Crăciun pe care nu îl voi uita niciodată, pentru că la prima ora dimineții mi-am găsit partenerul mort în pat. O să-mi lipsești mereu, a scris Fadi Fawaz pe Twitter. Potrivit unor prieteni apropiați citați de Daily Mail, George Michael ar fi fost dependent de stupefiante și a fost internat după ce a luat o supradoză. Consuma heroină, cred că este un miracol că a rezistat atât, a spus un apropiat al cântărețului. Totodată, Gary Farrow, un cunoscut PR al Hollywoodului, a declarat pentru publicația The Sun că Michael se lupta cu dependența de stupefiante de mult timp, iar acest lucru i-a încheiat și cariera. Cred că George era prea inteligent să fie dependent de așa ceva, însă odată ce te apuci este foarte greu să lupți cu ele, a declarat Gary Farrow pentru The Sun. Potrivit publicațiilor amintite mai sus, poliția a început deja o anchetă pentru a găsi cauza decesului marelui artist. George Michael se îngrășase vizibil, dovadă stau chiar ultimele poze apărute cu el. Mai mult, nu mai era mulțumit nici de abilitățile sale vocale. Se pare că, înainte de a muri, cântărețul le-a spus prietenilor că nu va mai cânta niciodată live. Maybe she just wanted to be free. So I just kept breathing, my friends. George Michael a murit ieri la ora 13:42, ora Americii. Ulterior, partenerul cântărețului a declarat polițiștilor că trebuiau să meargă la cina de Crăciun, așa că s-a dus să-l trezească. Atunci l-a găsit zăcând fără suflare. Totodată, Fadi Fawaz a mai spus că aveau planuri mari de viitor, însă totul s-a ruinat. La locuința regretatului artist, mii de fani au aprins lumânări în memoria lui și au lăsat flori.